Cetățeni ai Comunei Tia Mare, Partidul Social-Democrat a fost și rămâne în continuare alături de dumneavoastră. Anul 2012 este anul victoriei. Hai, faceți cu mâna! Votați candidatul Partidului Social-Democrat pentru primăria Comunei dumneavoastră, Gulie Virgil. Cetățeni, Gulie Virgil are susținerea noului guvern USL și a Consiliului pentru dezvoltarea europeană a localității dumneavoastră. Votați PSD. Hai, fă cu mâna, Nicule. Pe 10 iunie și votați candidatul Partidului Social-Democrat pentru primăria Comunei dumneavoastră, Gulie Virgil. Votați PSD. Votați Gulie Virgil. Vă filmez. Păi da, bineînțeles. Așa ne mărese. Ia să fii cu sunet la tine, mă. Bă, cuică, mă! Fata asta cred că e președintă, ca să faci pe Facebook-ul tău. Bineînțeles. Da. Pe Facebook. La revedere! Eu